Team Group, partener Isotec și Gealan, certificat din anul 2008 cu marcajul CE, emis de Institutul pentru Tehnica Ferestrelor, Rosenheim, Germania, cea mai importantă autoritate în domeniu. Tâmplăria Team Group este creată să dureze. Calitatea germană garantată a profilelor Gealan, feroneria rezistentă, sticla Low E cu gaz argon, asigură ansamblurilor create estetică și funcționalitate. Putem enumera câteva dintre avantajele tâmplăriei PVC produse în hale Isotec: izolare termică și fonică, estetică, funcționalitate, durabilitate, rezistență, întreținere ușoară. Pe lângă uși și ferestre de calitate, producem balcoane și terase, respectând aceleași înalte standarde de calitate și creativitate fără limite. Super ofertă, reducere 35%, plasă anti-insecte, consultanță, măsurători, transport, demontaj și montaj gratuit. Ne găsești în Suceava, în Areni, vis-a-vis de Policlinică, dar și în centru, vis-a-vis de CEC.